Bine ai venit la ultima lecție din capitolul dedicat muzicii limbii franceze. Spre deosebire de celelalte lecții, aceasta este una foarte scurtă, dar ea te va învăța ceva de care te vei folosi în majoritatea frazelor pe care le vei spune în franceză de acum înainte. Mai precis, te va învăța intonația corectă a cuvântului pas, adică a negației. Pregătește-te pentru ceva foarte simplu și vizual. Ești gata? Hai să începem! Iată și fișa noastră. După cum vezi, avem câteva fraze și toate conțin negația pas. Ce trebuie să știi despre acest cuvânt este că atunci când el apare într-o frază, concentrează toată atenția asupra lui. Cu alte cuvinte, dacă fraza ar fi un munte, pas ar fi vârful lui. Mai precis, când pas este într-o frază, el poartă accentul întregii fraze. Hai să citim aceste mini-fraze și să vezi muzica specifică a lui pas. Săgeata roșie indică faptul că la pas ridicăm intonația, ridicăm tonul, da? Și apoi coborâm linia melodică. Hai să citim împreună aceste fraze, da? Eu am să le citesc la început, după care te rog să apeși pe pauză și să le citești și tu cu aceeași intonație, da? După aceeași muzică. Je n'aime pas les carottes. Tu n'as pas compris. Je ne crois pas. După cum vezi, pas concentrează energia întregii fraze. Mergem mai departe. Dacă în locul lui pas apare o altă negație, și această negație va purta accentul. Je n'ai rien vu. Deci rien este în locul lui pas, este ca și cum am fi spus je n'ai pas vu. De data aceasta vom zice je n'ai rien vu. Elle n'est pas venue. Vous n'y arriverez pas. On ne dirait pas. Ce n'est pas difficile. Vous ne voulez pas? Cred că ai observat cu ușurință din vocea mea intensitatea cu care am pronunțat cuvântul pas. Acum o să le mai citesc încă o dată și o să fac și traducerea, da? Je n'aime pas les carottes. Nu îmi plac morcovii. Tu n'as pas compris. N-ai înțeles. Je ne crois pas. Nu cred. Je n'ai rien vu. N-am văzut nimic. Elle n'est pas venue. Ea nu a venit. Vous n'y arriverez pas. Nu o să reușiți. On ne dirait pas. Nu ai spune. Adică nu aș crede, nu prea aș crede ce spui. Nu prea e evident ceea ce spui. Ce n'est pas difficile. Nu este dificil. Aș putea să pun în loc de pas și jamais, de exemplu. Ce n'est jamais difficile. Nu este niciodată dificil, da? Și ultimul, vous ne voulez pas? Nu vreți? Iată, aceasta a fost mini-lecția noastră despre muzica lui pas. Eu te rog acum să apeși pe pauză și să citești și tu aceste fraze cu intonația asemănătoare celei pe care am avut-o eu, da? Multă intensitate și energie și intonație ridicată sau notă ridicată pe negația pas. Perfect! Felicitări pentru atenție! A fost o lecție scurtă, frumoasă, vizuală, muzicală, așa cum ți-am promis. Îți mulțumesc pentru atenția pe care ai acordat-o acestei mini-lecții și ne vedem la lecția următoare, în care începem efectiv capitolul 3, dedicat exercițiilor. La revedere și pe foarte curând!